mi-a arătat ca pe harnicul păcat, măi. Femeia care isteață știe să aleagă în viață. Tot cu vadea eu m-aș ține, că el m-a învățat de bine. Bărbatul are puterea când în spate e muierea. Femeia dacă lipsește și casa se risipește. Femeia care isteață știe să aleagă viață. Tot cu vadea eu m-aș ține, că el m-a învățat de bine. Zice lumea așa într-o doară că eu am mintea ușoară, dar nu știu necugetații că-ți mai drac anchelizații. Femeia care isteață știe să aleagă în viață. Tot cu bade eu m-aș ține, că el m-a învățat de bine. Femeia care isteață știe să aleagă în viață. Cu păcală eu m-aș ține, că el m-a învățat de bine. Fraților, săriți pe el! Stați, măi, împielițaților, ce dați buzna așa? Ce vreți de la mine? Să te orbim! Să te ologim! Să le ții minte că nimeni n-a îndrăzit vreodată să ne facă una ca asta! Da! Ia, nu vă grăbiți așa. Poate vă fi foame. Da, mi-e foame! Ia, duceți-vă voi mai bine la muierea mea acasă și când vă întrebai, spuneți că v-am trimis eu. Da? Și ea vă va cinsti după cum vă e fel. Apoi mai pe seară când ajung și eu acasă, ne vor răfui atunci. Ce ziceți? Da, lasă asta, da. Dar ia spune, unde de muiera ta? Încolo! Hai să găsim noi! Hai să mergem! Să mergem la ea! Uite, uiți, mă, pe unde mergi! Ia uite! Pe aici, ziua bună, femeie! Bună să vă fie inima, precum căutătura. Dar cu ce treburi pe aici? Ei, cu ce treburi? Uite, ia că ne-a trimis bărbatul să trecem pe la tine, să ne dai ceva de aleguri. Asta până se întoarce el acasă. Da, și apoi ne-am răfuit cu el și l-am orbit și l-am ologit, așa cum ne-a făcut el nouă. Băi, Chirică, taci bă din gură. De ce, mă, de ce? Vrei să o băgăm la păreri pe muiere? Ai dreptate. Așa, deci, din ăștia sunteți. Lasă că am eu act de cojocul vostru. Ai zis ceva? Da, cum să nu? Tocmai ce vroiam să scot plăcinta din cuptor și n-aveam o mână de bărbat pe ci. Că după cum vă văd, ați fi obișnuiți a umbla cu fierbințele, ai? Ei, și matale acum. Ei, hai să-mi dați o mână de ajutor și apoi o mânca pe săturate. Agușica, că mi-e o foame. Hai de grabă să scoatem plăcinta din cuptor. Băi, Chirica, unde ești, mă? Ce mai ești, mă, aici? Băi, Chirica, bă, ne tot mai ești. De ce, mă? Atent, că am eu o idee genială. Ia să... Hai să ne băgăm cu toți în cuptor și să stăm acolo până să întoarce acasă bărbatul. Și când se întoarce, trebuie să îi aruncăm cu plăcinta fierbinte în față. Că bine zici, hai să mergem, hai. Haide. Hai în cuptor așa. Da. Aghiuță. Da. Și chirică. Da, și așa țucurel. și țucurel. Și gata. E bine? Da. Așa. Hei, ce faci, femeie? Hei, deschide ușa, femeie! Hei, lasă să vă ardă, că așa vă trebuie împielițaților. Bine te-am găsit, nevastă. Bine ai venit, păcală.
Da, ce miroase? Nu cumva piele de drac? Ba, cum să nu? Tocmai ce am pus la fric pe tuciuria pe care mi-ai trimis. Că ăștia nu veniseră cu gânduri tocmai curate. Vroiau să te elogiască. Știu, nevastă, da, i-am trimis încoa la tine. Bine le-ai făcut. Țucurel! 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 Țucurel!